Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 1, ce trebuie tu să cunoști. Dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea acestui tarot pentru numărul 1, ce trebuie să cunoașteți. Se pare că a început deja citirea. Cineva este nerăbdător, simt aici. Bun, văd o persoană care ți este prietenă, cineva pe care poate l-ai cunoscut recent și care ți-a dat un sfat foarte bun privind o hotărâre, privind o decizie, privind un contract. De asemenea, văd aici faptul că tu ai oameni foarte buni în jurul tău, oameni care te susțin, care sunt alături. Pentru tine avem un noroc mare, deci este un moment în care lucrurile devin mult mai bune. Cartea aceasta înseamnă noroc, înseamnă detașare și este un moment în care, bineînțeles, începi să vezi lucrurile altfel. Riști în legătură cu o situație. Are legătură cu o persoană vicleană și tu ai un noroc în legătură cu chestia asta. Da? Poate pentru unii să fie vorba despre faptul că, nu știu, ai niște planuri aici pe care doar tu le știi, îți dorești foarte mult să rezolvi o anumită problemă, da? Care are legătură cu o piedică, cu un blocaj, cu un mesaj. Ești destul de pornit, văd aici, în legătură cu o persoană vicleană, deci este o persoană care cumva își urmărește interesul. Dacă aștepți un răspuns legat de acte, legat de zona aceasta juridică, să știi că acest răspuns este pozitiv pentru sufletul tău. Dacă ești într-o relație și lucrurile nu funcționează, văd aici foarte clar că tu vei avea parte de o schimbare benefică în acest sens. Pentru casa ta avem mesajul ești lăudat, onorat, deci este un moment în care familia te susține, prietenii te susțin, oamenii din jurul tău îți sunt alături. E ca și cum ești capul familiei. Bun, aici văd un oarecare conflict, da? Care poate să apară undeva la o zi sfântă, la o zi mare. Poate chiar o discuție pe care o ai cu cineva privind un cadou, privind o surpriză. În curând vei reuși ce gândești. În curând se pare că tu primești o veste bună. Dacă ți-ai propus ceva să realizezi în următoarele ore, în următoarele zile, să știi că vei reuși. Asta spun cărțile. Ai ceva în mintea ta care, spuneam eu, că te agită în acest moment și are legătură cu o dragoste sinceră. Deci, poate primești o veste bună privind partenerul, privind cineva din viața ta. Și văd lacrimi, da? Lacrimi. Deci, poate aici în curând vei avea o discuție cu o persoană, poate prin mesaje, cumva anume, și e ca și cum cineva rămâne dezamăgit de sinceritatea unei persoane. În viitor avem petrecere, amiciție, deci poate mergi la o petrecere, poate este o atmosferă bună la muncă sau o atmosferă bună în relația de cuplu. Pentru alții discutăm despre o perioadă bună în relația cu prietenii sau undeva anume, mergi la o zi de naștere, se întâmplă ceva. Uite, e ceva legat de un drum lung. Poate vrei să călătorești undeva, poate vrei să mergi într-o vacanță. Și văd aici o persoană care dorește să te revadă. Cineva își dorește să reia legătura cu tine.
Uite, văd o întâlnire cu o persoană, avem cununie, deci poți să semnezi un contract, poți să faci o înțelegere cu cineva. Ce nu știi tu este o veste bună. Se pare că tu nu știi că urmează să primești o veste bună pentru sufletul tău. De asemenea, văd un moment aici în care tu te vei bucura de un mesaj, de un apel telefonic. E ceva ce are legătură cu un final, ceva ce ți-ai dorit tu foarte mult să se închidă. Da? Și are legătură cu o surpriză în legătură cu bani mulți. Deci aici tu vei avea parte de o surpriză plăcută privind o sumă mai mare de bani, privind o casă, o mașină, poate o bancă pentru unii. Cumva, dacă vrei, e parte de o surpriză extrem de frumoasă. Tu încă nu știi de această decizie, tu încă nu știi cum anume stau lucrurile. Pe neașteptate, gelozie. Pe neașteptate văd o persoană geloasă, poate puțin invidioasă. Este vorba despre o persoană puțin răutăcioasă, aș zice eu. Și are legătură cu o întâlnire pe care o ai cu o persoană, da, în cadrul căreia se discută anumite lucruri. Ce mai văd aici este faptul că urmează clar aici, văd foarte clar, pe neașteptate cineva, e ca și cum faci ca o scenă de gelozie, pentru că aici apare o veste bună, apare o întâlnire cu cineva, niște vești pe care o persoană ți le oferă, doar că nu știu, poate să fie vorba despre o persoană mai geloasă, poate în special e ceva legat de un bărbat mai matur. Ce o să te mire pe tine sunt bani puțini și supărare. Deci tu vei rămâne surprins aici în legătură cu o problemă financiară sau în legătură cu o persoană care este și supărată, are și niște probleme, dar pentru tine, mie îmi apare realizarea dorințelor, dar și o casă străină. Da? Și o casă străină. O bucurie care apare undeva din străinătate sau undeva de la o instituție, mai văd aici, dar e cu mare noroc pentru tine, asta văd clar. Bun, hai să vedem puțin și tarotul ce zice în legătură cu această situație. Ok, văd aici un rege de bâte. Primul mesaj care îmi vine în minte este faptul că unii e ca și cum este nevoie să negociați cu o persoană. Cineva încearcă să găsească o cale de mijloc. De asemenea, văd niște bani pe care urmează să-i primești sau bani pe care urmează să-i dai. Însă, oricum ar fi, văd clar aici un moment de liniște, de pace. Da? Vei rămâne surprins de reacția unei persoane, poate să fie vorba despre cineva căruia îi place mereu să fie în centrul atenției, este o persoană foarte grăbită, o persoană care reacționează destul de ciudat, aș zice eu. Văd o explozie de emoții aici a unei persoane, o explozie de emoții. Hai să vedem și oracolul ce zice. Numărul 1. Expansiune. Deci se pare că tu vei reuși să te extinzi dacă e să discutăm despre o relație, dacă e să discutăm de muncă. Avem numărul 44 pentru tine. Deci o hotărâre care se ia. Pot fi două hotărâri importante. Doar că în toată situația aceasta văd că tu ești protejat. Avem numărul 17. O persoană devotată, o persoană foarte stabilă, mai văd aici. Este clar aici că protecție ai, ești bine susținut în toată situația aceasta. Wow! Voi lua în considerare toate cărțile. Avem așa, libertate, renaștere, o relație și o reușită, în special ceva legat de un șef sau ceva legat de o responsabilitate, iertare, toleranță, mai avem și șansă, succes. Deci, dragilor, e ca și cum aici, așa cum ziceam, se mai negociază, cumva lucrurile nu rămân așa, în relația asta, la muncă, undeva anume. Se renegociază, se ajunge la un punct comun, pentru că în final totuși eu văd liniște în toată această situație.
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta. De asemenea, dacă dorești o astfel de citire, ai parte oricând are nevoie sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând are nevoie sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru numărul 2. Ce trebuie tu să știi în acest moment? Care sunt mesajele pentru tine? Ok, văd aici o veste pe care ai primit-o de la o persoană care are niște intenții mai puțin plăcute. Poate să fie și un moment în care poate ai avut o discuție cu persoana aceasta sau urmează să ai. Dar eu văd clar o scrisoare și o persoană vicleană. Niște vorbe pe care cineva ți le-a spus și care poate nu sunt bune, da? Nu sunt cu intenții bune. Deci atenție la o persoană din jurul tău, atenție puțin cu cine vorbești, ce vorbești. Bun, în acest moment văd faptul că s-a încheiat o perioadă dificilă, o perioadă în care lucrurile nu au funcționat așa cum trebuie. Văd aici un final legat și de o problemă de sănătate. Poate este un moment în care tu începi să te simți mai bine. Pentru tine avem o bucurie de departe, o veste bună care apare din străinătate sau o veste bună care apare de la distanță. Te pregătești să mergi undeva. Ia uite. Da, te văd aici înlăcrimat, da? Supărat privind o relație din viața ta, te văd supărat privind un contract, privind o relație, privind o înțelegere pe care poate ai făcut-o cu o persoană. Și văd că în momentul de față tu ești pregătit să mergi mai departe, ești pregătit să rezolvi problema. Pentru casa ta avem mesajul să nu disperi. Deci, pentru casa ta văd aici că apare o lumină de la capătul tunelului, apare o oarecare rezolvare. Uite, cineva dorește să te revadă, cineva te dorește aici, zici, poate cineva care te invită undeva anume, poate îți vine cineva în vizită. De asemenea, dacă aștepți un răspuns privind munca, să știi că acest răspuns este pozitiv. Văd o veste pe care o primești de la un bărbat mai matur. Vestea asta nu pare să fie atât de bună, dar cărțile zic să nu disperi, că cineva totuși te iubește, cineva totuși te dorește. Te întâlnești cu o persoană foarte curioasă și omul ăsta o să vrea să știe foarte multe lucruri despre tine sau tu vei vrea să știi multe lucruri despre el. Apoi, în curând avem un cadou, deci uite, poate primești un cadou de la cineva, poate să fie o surpriză, poate să fie ceva simbolic care apare. Un conflict, deci niște discuții ciudate aici văd eu legate de un cadou, legate de o surpriză pe care o ai, dar cumva în curând văd că vei fi lăudat, vei fi onorat privind o sumă mai mare de bani. Cumva, dacă aștepți un răspuns legat de bani, aceștia vin, doar că vei rămâne surprins și de un conflict sau de o ceartă. Cumva ăștia vin, dar e cu ceartă. Sau poate vrei tu să-ți cumperi ceva și e mai dificil până reușești. Vei rămâne surprins pentru că vei avea un fel de ceartă, un fel de discuție în contradictoriu, ești lăudat, ești onorat și văd niște bani mulți pe care îi primești. În viitor avem piedici, deci niște piedici care apar într-o relație anume. Poate vrei să faci ceva și universul spune că este bine să urmezi altă cale sau poate că este bine să mai aștepți.
Dar totuși văd că acest obstacol, aceste piedici sunt cu mare bucurie pentru tine. Poate este un obstacol privind o poveste de iubire, privind relația cu o persoană foarte dragă sufletului tău, dar e ca și cum viața în viitorul apropiat îți va pune un obstacol privind un drum, privind ceva ce vrei tu să faci și te va duce spre dragoste, te va duce spre bucurie, spre împlinire. Ce nu știi tu? Realizarea dorințelor. Deci tu nu știi că dorințele tale sunt ca și realizate, doar că pentru mulți simt aici că universul ăsta vrea altă cale de realizare, nu așa cum te-ai gândit tu. Care are legătură cu o pagubă pe care cineva o are. O pagubă și un noroc neașteptat. Pe neașteptate, un bărbat tânăr. Pe neașteptate, uite, bărbatul ăsta tânăr te contactează. Sau pe neașteptate încep ceva nou. Poți să cunoști o nouă persoană. Proces și judecată. Deci, uite, primești un verdict, primești o veste de la acest bărbat privind o înțelegere, privind o decizie pe care a luat-o. Pentru unii parcă e ceva, nu știu, ca o întâlnire, pe neașteptate cineva vrea să se întâlnească cu tine, cineva îți spune cuvinte frumoase, cineva își dorește să reia cumva legătura cu tine. Ia să vedem. Da? Uite, cineva își dorește să te revadă, doar că persoana asta e puțin nervoasă, e stresată privind o schimbare. Deci, pe neașteptate, cineva va reacționa într-un mod ciudat. Ce o să te mire în toată situația aceasta este o casă străină, adică este vorba despre o veste care poate să apară privind o instituție, privind o firmă, privind o casă nouă, da? Ce o să te mire? Nu știu, o persoană supărată care are și probleme financiare, gelozie, deci o să rămâi surprins sau surprinsă de reacția unei persoane din jurul tău. Poate chiar și de o problemă privind o călătorie îndepărtată. Hai să vedem ce spune tarotul. E foarte interesant. Bun, pe neașteptate, uite, deci tu primești o veste foarte bună care îți va clarifica foarte mult situația aceasta. Văd aici o bucurie pe care o vei avea privind un verdict, privind o înțelegere cu cineva. Poate chiar pe neașteptate te revezi cu o persoană și atunci aveți o discuție. Da, Misu, hai. Da, pisica vrea atenția mea și eu stau aici și vă fac o citire. Ia uite, deci pe neașteptate, uite, e o veste foarte bună privind o căsnicie, privind o relație serioasă, privind un examen, uite, dacă aștepți un răspuns, acesta este pozitiv sau e ceva legat de un contract, de o colaborare. Cineva e ca și cum vrea să dea la pace. Dar e vorba de un bărbat. Da? Și am zis că ce o să te mire pe tine e împăratul și 4 de cupe. Deci o să rămâi surprins de reacția unei persoane din jurul tău. Poate este vorba despre un refuz, poate este vorba despre o persoană din jurul tău care are de luat o hotărâre importantă. Da? Și e ceva legat de un drum. E ca și cum cineva amână un drum sau cineva e supărat în acest sens. O reacție emoțională exagerată a unei persoane, mai văd aici. Securitate, feminitate sacră, armonie și afecțiune. Deci se pare că aici tu vei avea parte de o siguranță, deci cineva îți dă o siguranță. Dacă ești femeie, văd aici un sentiment de împlinire, de mulțumire, de armonie. Da? Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, ai aici o discuție cu o femeie și femeia asta te ajută mult. Îți aduce liniște, îți aduce pace. Și avem stabilitate afectivă. Deci numărul 24 mai avem aici.
ce zice oracolul orelor. Da, oracolul orelor vorbește despre victorie, despre triumf și despre succes pentru tine în acest moment, în legătură cu ceea ce întreb, și este vorba despre o inițiativă, despre o renaștere, despre o reînnoire, așa cum am mai precizat și la început. Da? Ascultă-ți foarte mult emoțiile, pentru că ele te vor ghida. Te vor ghida mult. Mai avem aici armonie, iubire. Deci din nou se ajunge la această energie de pace, de liniște, dintr-un anumit punct de vedere. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, m-ar ajuta foarte mult. Și de asemenea, dacă dorești o astfel de citire, te invit pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și îți transmit multe gânduri bune, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.